calculatorul ăsta instalat? Am totul în cloud. Te rog. Deci trebuie să zici. Introducerea. Nu e podcastul tău, nu e podcastul meu, este tot podcastul tău. Deci nu poate fi asta introducerea. Tu decizi. Eu decid. Hai că decid că asta e introducerea atunci, că eu pe introduceri nu stau bine, pe finalizări mai bine. Introduceri nu... Mi se pare mie sau ai emoții? Mi-e frică un pic de întrebările tale, să mă sincer. Simt că... asta să nu le vezi. Dacă așa le văd în oglinda aia de acolo, adică... Nu vezi tu până acolo niciodată. Nici până aici nu cred că vezi foarte bine, dar... Și asta e adevărat. Dar mi-e frică că n-am talentul tău de a vorbi și toată lumea până acum, nimeni n-a zis că e frumos podcastul, că am făcut eu ceva. De fapt, noi facem podcastul numărul 2 pentru că domnul Gabriel a fost foarte afectat, că deși a fost podcastul lui, toată lumea m-a lăudat pe mine că am zis foarte frumos niște răspunsuri, nu? Și atunci am hotărât să facem un podcast despre Gabriel. Și ca să sabotez, am mutat și laptopul la birou. Super. Filmăm cu QuickTime. Nu știu cum se aude, dar pare că merg asta pe aici. Super. Hai, că este ora 9 și trebuie să culcăm copiii. Perfect. Sau mă rog, tu. Ca să te simți confortabil, No. o să începem cu o prezentare, așa cum am început și eu. Nu, ce urât e asta. De dubioasă rău de tot. A venit momentul să payback time. Am înțeles. Sunt Gabriel și sunt soțul Laurei. Ce era prima prezentare? Foarte interesant. Foarte interesant. Bine, sunt Gabriel și cele mai dubioase hobby-uri de probleme. Nu, sunt Gabriel, lucrez în marketing, nu știu, 10 ani, 12 ani, nici nu mai știu, depinde de când vrei să începi să numeri. Am trecut și prin antreprenoriat, mulți ani de zile, nu mi-a reușit. N-a fost ce trebuie pentru mine. De 5 ani de zile ne cunoaștem. Avem 3 copii împreună. Laura spune că viața mea este la birou. Cam așa este. 80% din timp, da. 80% din timp, da. Am niște hobby-uri dubioase cu schijeturile, cu bărcile. Acum o să te opresc și o să spun că ne vom întoarce mai târziu la acest subiect. Am pregătit-o, am făcut-o special pentru că așa mi-ai făcut și tu mie și știam că așa o să faci. Este să faci măcar un podcast ăla. E doar revenge. Revenge time. Am înțeles. Da. Da. Bine. Asta a fost. Păi dacă m-ai oprit, asta a fost. Că bine. Ce să mai zic acum? Cum te-ai gândit să faci podcast și de unde ți-a venit ideea conceptului? Băi, ideea conceptului mi-a venit de Revelion. Când stăteam cu vecinul nostru, care să fie și el la rândul lui invitat în podcast în curând. Stăteam pe terasă și fumam un trabuc și beam un rom bun. Și tot vorbeam cu el și oricum aveam ideea de a face podcast cândva la un moment dat și că am discutat de treaba asta. De fapt a fost chiar ideea ta să fac un podcast, dar în alt format, nu în ăsta. Dar poate putem să integrez și ideea ta în ăsta. Dar vorbind cu el mi-am dat seama că efectiv, nu știu, noi ca generație nu vorbim între noi. Adică de obicei când ne întâlnim avem 4-5, ok, poate nu noi ca generație, dar noi ca și nație. Avem niște subiecte comune. Ce am mai făcut eu, cu ce m-am lăudat, cu ce te mai lauzi tu. Te vaccinezi, nu te vaccinezi? Este pe listă. Da, ăsta te vaccinezi, După care bârfim pe aia care nu sunt la masă, că așa funcționează. Și nu știu, când ne îmbătăm, dacă suntem pe ei, discutăm de fete, mașini și poate muzică, that's it. Adică nu simt că avem construcția pe care o au rapperii în America, știi? Că de acolo mi-a venit ideea, că ascultam și rap în perioada când eram cu vecinul și fumam trabucuri și beam rom. Și ideea asta era podcastului, să fumăm trabucuri, să bem rom, dar nu am găsit nicio locație în România care să-mi permită să beau trabuc, să fumez trabuc, să beau rom în interior. Which sucks for us, vedem la vară, poate avem noroc. Dar da, asta e ideea. Consider că suntem o generație nevorbită constructiv. Suntem o generație care we don't debate shit. Doar ne ascundem unul de altul, as much as possible. Mai nou, pe lângă că stăm pe telefon, as much as possible, și când stăm împreună share-uim chestii și râdem cu toții, cumva dubios. Da, e o generație, nu vorbim pentru că nu avem ce vorbi? Nu vorbim pentru că nu am fost învățați să vorbim. Nu vorbim pentru că părinții noștri nu vorbeau. Nu vorbim pentru că tot ce vedem la televizor și ce vorbim în media ne lasă cu gura cască. Și nu vorbim pentru că a început social media foarte puternic să ne afecteze. Deja până acum discutam că poate într-un viitor
social media o să ne afecteze? Nu. Adică social media ne afectează. Gândește la noi doi. Dacă ești în telefon și vorbesc cu tine, îi zic de 2 ori, Laura, și pe aia tu îmi zici, îți răspundeam, dar stai să termin ce făceam pe social media. Which is not fair, adică, tot ce puțin din punctul meu de vedere, is not fair. E vorba de prioritizare și mai important lucru în care ești tu mai implicat și îl faci decât Păi, o chestie care nu e super urgent. Ok, let's not get into that. În general. Așa. Bun, și cum ți-a venit asta cu trebuie să vorbim? Că de aici, pur și simplu, așa, in your face? Din punctul meu de vedere, orice concept sau orice lucru pe care trebuie să-l faci în comunicare trebuie să fie simplu și omul trebuie să înțeleagă din prima. La fel cum e acel elevator pitch, în care trebuie să să-ți spui povestea într-un scurt foarte timp, în timp foarte scurt. Așa mi se pare că trebuie să fie orice concept care vrea să schimbe ceva. Trebuie să fie foarte simplu de înțeles și you need to get it from the start. Nu cred neapărat în titluri fantasmagorice sau titluri de alea de clickbait. I don't believe in that. Mi se pare că trebuie să vorbim, explică o dată efectiv despre ce este podcastul, că we need to talk, și în același timp mi se pare că are suficientă decență și bun simț. Și gravitate, așa cumva, în situație. De obicei, dacă când zici trebuie să vorbim, urmează ceva nasol. De asta... Și gravitate, dar we need to talk. Dacă te ești pe engleză, dar we need to talk. Bun. Plus că nu era luat, adică a fost simplu, s-a gândit nimeni la treaba asta, deci it worked. Ai zis mai devreme că zic eu despre tine că stai foarte, foarte mult la job, ceea ce, job este o parte foarte importantă din viața ta, ceea ce este normal. Dar pe lângă job mai ai și alte proiecte, că ai podcast-ul, sunt copiii, sunt pasiunile tale. Cum e să fii implicat în atât de multe lucruri și cum îți împarți timpul? Adică cum decizi prioritizarea lor? În funcție de tine. În principiu. De mine? De ce de mine? De mine că stau cu copiii sau ce? Nu neapărat că pentru asta cu tine, dar în funcție de tine, pentru că mai avem și loca și de obicei orice pasiune am se întâmplă după muncă. În munca terminând de la 6-7 în fiecare zi, aștept ori să mă duc să livrez comenzi, ori să mergem să ducem la cafenea prăjituri, ori să mergem să mai facem ceva în plus la laborator. În weekend... Da, asta se întâmplă destul de rar. Ce-am făcut noi azi? După ce am venit de la muncă, am livrat prăjituri. Nu e o regulă. Ce am făcut ieri? Nu e regulă. Ce facem în fiecare sâmbătă? Da, ok, nu zic cu răutate și fac din plăcere și ok, chiar dacă am fost un pic negativist la început cu loca, now I'm into it și încerc să ajut as much as possible. Însă e simplu, cum am un pic de timp liber, fac ceva. Ce este interesant în același timp, uite, la camera să se oprească ăla, să avem iarăși probleme cu cardul, deja mi-e frică. Ce este cumva benefic, zic eu, și vine cumva dintr-o nevoie primară a noastră, aceea de a te hrăni, știi? Și always stay hungry, știi? Mereu stai flământ. Așa este și cu aceste, pasiuni, să zic, pe care nu pot să le numesc, nu pot să spun că le practic la maxim, însă pentru că nu am timp, sunt mental, aștept atât de mult momentul ăla încât să fac ceva, încât satisfacția că apuc să fac ceva este mai mare decât dacă aș face chestia în fiecare zi. Adică cred că dacă m-aș da, acum a fost în vară când am avut 7 zile de concediu, în care m-am dat zilnic cu ATV-ul, m-am plictisit după 2 zile, dar faptul că aștept 3 săptămâni, o lună să mă dau cu ATV-ul și pregătesc toată chestia în mintea mea, mă gândesc unde mă duc, dacă tot mă duc odată la ceva timp să fie drăguț, ce filmez, cum filmez, și atunci, da, stay hungry cred că merge și pe hobby-uri. Hobby-urile astea ale tale sunt o chestie așa growing întotdeauna. Adică apar hobby-uri noi peste noapte, de cele mai multe ori și scumpe spre din ce în ce mai scumpe. Adică evoluează în toate domeniile, în toate criteriile. Ok. Dar ce mi se pare mie foarte interesant la tine este că ai o nevoie din asta continuă de a învăța despre ele. Adică ți se pune partea pe ceva și apoi începi să studiezi super, nu știu, eager to learn. Foarte digeri așa în cantități masive informații despre subiectul respectiv. Care sunt subiectele despre care înveți acum și cum le abordezi? Cum abordezi învățarea asta la 34 de ani? 35 aproape. Greu. Foarte greu. Pentru că trebuie să mă apuc să citesc. Ultimul hobby pe care l-am este să mă reapuc să citesc. Dar asta nu e neapărat un hobby, asta de fapt e o chestie impusă, că nu poți să... Nu te văd pe tine... Am zis eu să fac pe așteptă.
Bun, ultimul hobby pe care l-am avut a fost și podcastul pot să spun că e un hobby. Dar și aici am citit foarte mult, m-am uitat cum se face, nu știu dacă am reușit să și implementez tot, pentru că ca întotdeauna în realitatea bate filmul. Dar da, dacă tot îmi ocup acel timp destul de limitat cu un lucru, vreau să știu că îl fac the best of it, știi? Mm-hmm. Cum a fost cu, nu știu, cu trabucurile, de exemplu. Decât să fumez un trabuc prost sau să fumez trabucuri doar ca să le fumez, am citit despre ce trebuie să fumez, cum trebuie să fumez, diferențe între trabucuri, ce mi-ar plăcea, ce nu mi-ar plăcea. That's it, adică trebuie ai Emma care ți pe jos. Noi să avem un Peter pe aceste podcasturi. Da, ceva să urle. O să urle, să se audă cafeaua, să audă, adică o să avem background noise așa ca un... Deci răspunsul este, prefer să-mi petrec timpul, să mă pregătesc pentru acel hobby, pentru că am un timp foarte scurt, dar și practicat. Am o lovitură sub centură. Ești pregătit pentru ea? Ți-am pus-o așa fix în mijlocul întrebărilor ca să fie foarte dubioasă și foarte disruptiv, ca și mie ai făcut chestia asta. În ce crezi? În ce cred? În ce sens în ce cred? Că asta e un pic... Te așa ca Peterson. Stai așa. Ce înseamnă în ce crezi? Din ce punct de vedere? Din care vrei tu să simți să răspunzi? În ce cred? Cred în familie. Așa. Și în puterea familiei în societate. Așa. Dezvoltați. Știu nu că știu unde vrei să ajungi. Și nu o să ajungem acolo. Cred în istorie. Așa. Chiar dacă să spunem că n-am studiat-o, dar... În istorie? Da. Cum așa în istorie? Păi, cred că dacă repeti istoria, we are fact. Și nu vezi nimic din ea. Asta e altceva, cred în istorie. Păi, dacă e să... Nu vreau să duc în religie. Deci vreau să evit să faceți pas în religie. Și ce cred în mine. Puteați, deci dacă scriam aici și arătam câștigarea aia ca la clar păsătorie aia că... Chiar cred în mine. Dar asta trebuie luată ca un exemplu. În sensul că you need to believe in yourself. Trebuie să fie iarăși o problemă generației noastre. Sau și a generației care vine după noi. Nu. Ba da. Generația care vine după noi nu crede în ea. Da, poate asta, dar acum copiii ăștia mici care sunt crescuți de noi, cum ar fi de generația noastră, și o să fie motherfuckers. Pentru că toți sunt învățați să creadă în ei. Băi, hai să vedem. Lasă-mă să cred că cred în ei pentru că au fost ocrotiți și nu s-au lovit de realitate. Cred în ei, cam așa. Spune tu, când s-a certat ultima oară fita la școală, cum te certai tu în școala generală? Nu se ceartă, pentru că totul este spune tu când s-a bătut ultima oară fita la școală, cum te băteai tu în școala generală. Nu? Spune când a tras-o de păr un băiat pe fita la școală. Înțelegi? Asta cu tu crezi că ei o să fie bine, să se pune copiii ăștia, eu văd altă problemă. Copiii ăștia, dacă nu o să se dezvolte un sistem suficient de puternic în România încât să-i ocrotească, când o să lovească realitatea, o să fie totally fucked up. Tot noi o să-i ocrotim și când îi va izbi realitatea. Noi și o pleiadă de psihologi. Da, asta cu psihologi, chiar am avut o discuție cu o colegă, nu mai funcționează în România. Ne trebuie niște psihologi un pic mai avansați, să zic așa. Avem niște psihologi care încă, și din cauza noastră, pentru că nu au avut pe cine să practice, adică, dar nu. Deci mă uitam, nu mai contează, nu vreau să vorbesc despre chestia asta, însă, da, cred în mine și în familie și în tine. Așa, când mai ai momente de crezut în mine, că... Păi, stai o secundă, faptul că îmi exprim părerea, n-am avut discuția asta. Faptul că îmi exprim părerea nu înseamnă că neapărat trebuie să și implementăm, dar it's my right to say it, adică... Da. Avem 3 copii și asta ne ocupă aproape tot timpul, mai ales mie, că ție nu prea, mai puțin. Dar care ar fi sfaturile pe care le-ai da unui nou tătic? Fugi. Care ar fi sfaturile pe care le-ai da unui nou tătic? Păi să vorbească cu alți tătici, în primul rând. Păi acum e momentul tău de glorie. O să le spui cum e cu Poriel. Adică... că eu sunt un exemplu bun, adică eu nu-mi plin nu pot să zic că sunt un exemplu bun de tătic. Viziunea mea este alta, este să le ofer copiilor un backbone astfel încât în momentul când ajung la o maturitate să le fie mai ușor să se ocupe de ce e important. Și adică de dezvoltarea personală. Asta cu petrecut timpul acum cu ei oricum cresc fără noi, hai să fim serioși. Asta cu stai cu copilul acasă foarte mult nu cred. Eu am fost crescută de bunici care mă lăsau
pe stradă și mai mă vedea seara, pe tine a cineva, a stat ai după curul tău toată ziua. Da, mă duceam la școală, veneam singuri acasă, ne făceam de mâncare. Vă făceați de mâncare, da? Ia, pe ăștia nici apă nu beau singur, că se neacă, despre ce vorbim. Da? Ce te-a speriat și ce te-a bucurat cel mai mult până acum ca tată? Oh my God. Ce m-a speriat cel mai tare era că era să moară Emma de 3-4 ori la modul de conduceam pe contrasens până la spital și era să ne moară în brațe în fața spitalului. Și am condus pe DN1 pe contrasens cu poliția în fața noastră, la intersecție, și de am ajuns și au resuscitat-o că nu mai putea să respire, că a făcut convulsie. Asta m-a speriat cel mai tare și traumele alea și acum când aud salvarea pe stradă, îmi vine pe dreapta că mă gândesc că poate cineva în situația noastră. Astea sunt lucrurile care m-au speriat cel mai tare, să zic așa, și nu doresc nimănui. Dar în același timp, uite, vezi, poate faptul că nu am fost atât de involved în a-i ține toată ziua în acel pampering, am avut tăria să nu mi se facă rău, să nu mă panichez, să, știi, în momentele alea în care tu țipa lângă mine, fă ceva că we are dying. Adică nu, fiecare îi crește cum trebuie. Cea mai mare bucurie este în fiecare zi când vin și vezi că zâmbesc, că te iau în brațe, că te pupă. Nu știu, bucuriile astea nu e o bucurie, nu e o singură bucurie. Ce mă așteptam eu este să am o bucurie un pic mai mare că Maria a terminat cu foarte bine. Da, știi? Păi n-am avut-o. Că știi că e ok oricum, adică... Nu vreau că știu că e ok oricum, doar că chiar că termina cu bine, chiar că ok, știi că e suficient dacă termina, ok, mă enervam pe moment, dar I can live with it, adică eu am fost un copil, n-am fost un premiant în clasă. Ok, și I did all well, ok for myself, să zic așa, știi? Dar da, mă așteptam să am o mega bucurie, că Maria a terminat cu foarte bine, că a fost bravo, adică m-am bucurat, dar n-a fost bucuria vieții mele, a fost ok, o să vină și era ok și dacă era cu bine sau o să vină și în momentul când să fie maraton, da. Asta nu. Iar așa mi se pare ceva un pic dubios să pui atât de multă presiune pe copil, să ia note bune, să fie the best in the class. Băi, nu cred că it's about that. Nu știu, cel puțin noi nu credem că it's about that. Nu cred că punem așa mare presiune. Nu, vorbesc în general, nu neapărat noi, vorbesc overall. Contează să știe the basics, adică e important să fie alături de el acum, dar nu trebuie să înțeleagă că this is the most important thing. Ce te-a speriat și ce te-a bucurat cel mai mult în zona profesională? Ce m-a speriat și ce m-a bucurat cel mai mult în zona profesională? Ce m-a bucurat cel mai mult în zona profesională și este un lucru care m-a și speriat, a fost faptul că am învățat singur digital. Digital fiind nu știu pot să zic o materie, o industrie, whatever, autodidactă, că nu există, sau cel puțin pe vremea aia nu exista așa ceva, că exista netul și try and error. Și ce mă speria foarte tare este că în momentul ăla lucram în agenție, sau mă rog, eram partener într-o agenție, și mă speria pentru că nu știam efectiv cum o să iasă treburile, pentru că nu aveai nimic în spate, dacă nu era, nici măcar nu era un supervisor să zici, băi, trebuie să faci așa, știi? Tu trebuia să o faci, cum o făceai, și dacă era exact. După aia. Și dacă era de rahat, trebuia să te duci să-i explici clientului de ce s-a greșit, da? Și dacă era bine, ok, era perfect pentru toată lumea. Și trecea la alt client și spunea a făcut chestia asta bine. Și atunci a fost un mixed feelings acolo, adică te culcai cu frică și vedeai cum te trezești, dacă funcționa sau nu funcționa campania, sau site-ul, sau tehnologia, sau whatever. Nu mai uite în telefon. Nu mă uit în telefon, n-am niciun telefon aici. Nu la mine. Nu văd oricum, sunt chiar... Dacă ar fi să lași în urma ta un set de 5 porunci, care ar fi acelea? Am să nu zic 10, că 10 sunt destul de multe, mai făceam mâine încă o continuare. 5 porunci pentru cine? For life, așa. Să le lași în urmă. Gen 5 pilde. Da, 5 porunci și cum e, cele 10 porunci ale lui Gabriel. Da, cele 5 porunci ale lui Gabriel. Prima poruncă, sunt dubios. Hai să spunem învățături. Hai să spunem 5 învățături, că e porunce complicat, că nu poți, fiecare om e diferit. Eu nu cred că poți să impui ceva general. Okay. Învățături, cum hai să spunem 5 învățături, adică nu e, da.
Quote-uri. 5 quote-uri din Gabriel. Primul vine de la Jay-Z. Aia trebuie să fie de-al tău, de la de... Peste în română. Ok, te-ai tradus. L-am tradus. Și Jay-Z spune așa că go further, go farther. Adică if not, why bother? Adică dacă te bagi în ceva, asigură-te că lucrul în care te bagi, you try to do the best of it. Altfel nu te mai băga în el că îți pierzi timpul. Adică e cumva se întâmplă și cu hobby-urile mele, cumva mentalitatea e acolo. Că dacă mă apuc să fac ceva în viață, asigură-te că you try to do the best of it. Că nu ți iese, e altă discuție. Dar măcar încearcă să faci the best out of it. Ok. A doua este o învățătură pe care am avut-o când te-am cunoscut pe tine și la divorț. Și e cumva o chestie care pentru mine a fost nu e edificatoare, dar o chestie care atunci mă ghidez foarte mult după ea. Gândește-te dacă la un moment dat nu e o decizie, dacă va exista un moment în care vei spune că ai regretat că n-ai luat decizia aia. Știi? Uită-te înainte ca Da, să vezi gândește, că peste 2 ani de zile, eu iau o decizie acum, da? Dacă sau mi-e frică să fac un pas în față, da? Mi-e frică să fac o schimbare, de exemplu, da? Peste un an, peste 2 ani de zile, uitându-mă în spate, cât de tare voi regreta că nu am făcut decizia aia, da? Și știind că nu mai am șansa să o fac a doua oară. Și atunci dacă există măcar un 1% din tine care spune, băi, s-ar putea să regret chestia asta, cred că este mai important to take that leap of faith și să faci lucrul ăla decât să te riști. Și să treci cu, că mai bine treci cu greșeala decât... Mai bine regrezi ce ai făcut decât ce n-ai făcut. Da, sau mai bine treci cu greșeala decât să treci cu regretul. Nu știu cum să zic, dacă în cazul în care nu ți iese. Că dacă ți iese e bine. E bine, dar dacă nu, asta cred că ar fi al doilea lucru. A treia, life, nu știu cum vrei să-i spui, nu vă mă uitați la de-astea cu motivaționale, că e un bullshit. E bullshit. Uitați-vă la Josh Carling, uitați-vă la Mesh, uitați-vă la alte lucruri. Nu mai vă uitați la motivaționale, că nu. Asta e al treilea, nu? Da, mai ai două. Da. Al patrulea, at your age. Adică nu încerca să te maturizezi prematur, că nu o să te ajute. O să vină momentul ăla în care să te maturizezi suficient de mult viața. Deci nu încerca să te maturizezi prematur, că știu de când eram mic, întotdeauna la 20 ceva de ani, de-abia așteptam visam să fiu la 35-40, așa, a calculat totul să fie pus. Nu, acum regret, pentru că în loc să mă bucur de bucuriile vârstei, știi, mă limitam până că trebuia să muncesc. Ok, puteam să fac cumva în paralel, știi? Și nu a adus de multe added value. Mai am una? Întreabă soția din când în când dacă e fericită. De relație. Trebuia să ai și de asta despre relație. De asta e, întreabă soția din când în când dacă e fericită. Da. Ce, nu te întreb? Da. Destul de des chiar. Că mi-e frică. Nu, dar acum e tot o chestie de dialog, știi? Că pentru că dacă o întrebi, bine, și în partea cealaltă, spuneți adevărul, că ar fi stupid. Dar nici dacă nu întrebați și vă culcați cu spatele unul la altul și nu comunicați, mai bine numai stați împreună, că nu vă știu cu nimic. Se vor strânge atât de mult scheleți în dulap, încât chiar dacă credeți voi că mai e ceva de salvat, credeți-mă că niciun psiholog de pe lumea asta nu vă mai salvează. Și vorbesc de oameni care au trecut prin asta. Deci, da. Ultima întrebare este una care să-ți placă foarte mult. Am doar 25 de minute cel mai scurt podcast de până acum. Păi au fost 10 întrebări, că ai fost destul de rapid, adică nu mai n-ai divagat de la subiectul. Asta vine Marian weekendul ăsta. N-am scris întrebările. Bine, întrebarea asta are potențial, adică poți să vorbesc o oră. De acum cât vrei tu. Bine, e ceva ce-ți place ție foarte mult. De tine. Da, în afară de mine. Cum vezi tu viitorul, având în vedere că în ultimele 12 luni s-au schimbat atât de multe? De ce întrebarea că aș putea să comunic foarte mult? Nu înțeleg. Că e un open question, așa și eu... Exact. Și tu îți place să vorbești în general, toți vorbind, așa că e ocazia ta. Băi, nesigur. Și nu faci decât să-mi întărească și mai mult credul pe care l-am pentru aceste fabuloase hobby-uri,
care știi că n-am mai discutat despre chestia asta, este, bă, trăiți acum, pentru că you never know. Adică, da, schige ATV-uri, sunt luate mașinile, sunt luate pe credite, we know this. Dar de ce am făcut, am luat decizia asta? Decât să trăiesc cu regretul că poate, Doamne ferește, până acum era, nu știu, mor, că sunt gras, să fac infart, I don't know. Acum vine coronavirusul, ai șanse într-o săptămână să te cureți instant. Adică instant, nici nu ai, n-ai drept la replică, nu știu, dacă ai ghinionul ăla, you are dead. Știi? Și atunci, parcă cum văd eu viitorul care este nesigur și până acum a fost nesigur, nu-l văd nici cum, nu-l văd diferit de cum era înainte, știi? Frica mare este să nu intrăm într-un ciclu de la iară, știi? Că au trecut 100 de ani, iar vine cu tremurul, e ok, poate vine un alt fel de război, iar vine o recesiune, dar sper că oamenii care ne conduc, nu știu care or fi ei, au învățat suficient de multe din trecut încât să nu mai repete același, nu neapărat că sunt același greșeli, încât să știe să anticipeze și să ne ajute să trecem mai ușor peste lucrurile astea. Mă rog, pe aia care putem trece mai ușor. Dar trăiți momentul, nu mai regretați, că chiar nu știu ce se întâmplă și asta nu e vorba de bătrâni, e vorba de un băiat la 30 de ani care a hotărât să își cumpără un ATV decât să pună bani deoparte, de exemplu. Că am zis că mai bine ne distrăm pe aici. Încă un lucru la care cred că noi românii suntem cumva foarte norocoși, deși nu ne dăm seama de treaba asta, este că dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva rău, bă, noi să trăim cu puțin. Alte nații, cred că ar fi mai nasol pentru ei, pentru că ei deja a trecut deja, nu știu dacă o generație sau poate chiar două generații din we do too well și totul deja este foarte, foarte bine pentru noi. Că de asta și în Anglia sau în alte țări vin românii să servească la mese sau acum, mă rog, chemăm oameni de pe exterior, pentru că ei trăiesc atât de bine, nu știu din ce și cum, încât nu mai au nevoie să facă the basics of it, știi? Și dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva mâine, îți garantez că englezul nu știe să mănânce pâine cu ceapă sau să facă o mămăligă, să pună cu niște brânzi la copii și mai vedem ce mâncăm tomorrow, știi? Noi încă avem secherile trecutului și nu au trecut atât de multe generații de bunăstare. Da, bunăstare, hai să spunem, de mediocritate, că nu e chiar bunăstare, că este mediocri. At the end of the day, mă rog, da, de bunăstare, hai să spunem. Peste noi încât să avem această problemă. Adică, hai să luăm altfel, dacă mâine, Doamne ferește, nu știu, vine vreo calamitate și ne dărâmă casa, putem să și în 2 camere cu 3 copii, cum au stat și vecinii mei cu 30 de ani. Și știm cum nu mai este să mănânci sau ani de Sibiu și putem să mâncăm whatever sau ne mutăm la țară. Apropo, doar românii cred că mai au țară, nu cred că mai e altă nație din Europa care au să duc la țară. Au farm. Au farm. Au farm, e altceva. Ce? Tot muncă, dar se zice farm, nu se zice fermă. Au farm. Da, nu cred că prășesc. Bine, nu, manual. Nu crezi găinile în cotețe din alea din salutele, da? Vezi, asta e o chestie, că ne mutăm la țară pe principiul ăla. Eu încă știu de la tata cum găsești ceva pe jos și faci o colivie să crești o... Cotețe numește, nu colivie. Coteț, așa. Drumul taberei. Da. Faci un coteț să crești 3 găini. Și nu mor de foame de că eu nu cred că românul o să moară de foame. Părerea mea. Și asta e o chestie care ne ajută în viitor. Cu ce mai vine viitorul? Cred că o să vină cu o deschidere spirituală foarte mare. Cred că este momentul. Așa, cred. Nu sunt sigur, nu știu de ce. Cred că e momentul să vină acea deschidere spirituală, ceea ce poate coronavirus chiar asta este. Este o modalitate în care să faci un pic de... Să nu zici curățenie. Da. Să faci un pic de... Nu vreau să zic că coronavirus a venit ca să moară oamenii pentru că nu sunt. Nu, Doamne ferește, nu. În sensul că stând mai mult acasă, ai cumva mai mult timp cu tine, ai mai mult timp să meditezi. Mai ales pentru că obosești mai mult, pentru că lucrezi mai mult și cumva meditația vine în oboseală sau în supra-solicitare. Să spun, de fapt, este că pentru persoanele care au deschidere și au posibilitatea să facă lucruri pentru spiritualitatea lor, da, într-adevăr. Băi, știi cum e? Asta cu spiritualitatea e ca aia cu gătitul. Dacă n-am o bunăstare și un statut social care să-mi permită să mănânc mâncăruri bune, nu le mănânc. Așa și cu spiritualitatea. Dacă nu am un statut care să-mi ofere posibilitatea să mă apuc să mă gândesc la spiritualitate, nu o fac. Sau o fac în extrema cealaltă, în care mă duc și trăiesc... Da, abodnic, așa. Deci,
Da, dar e o discuție separată asta cu spiritualitatea. Ar fi trecut să facem cu cineva. Nici nu avem pe cine. Da, nu știm pe nimeni, n-am auzit de chestia asta. E prima oară că Nu știu cu ce se mănâncă. mi-a luat azi. Ce? Povestime după aia. Ce ți-ai luat? Gradele de la Reiki. Ce ți-ai luat? Gradele de la Reiki, primele 3. Cum ți le-ai luat? Cursurile? Nu, am fost inițiată în Reiki astăzi. Cum te-ai inițiat Reiki? Maestrul nostru personal. Așa, ca tot te-ai inițiat, vreau și eu cât costă. E ca la biserică, dai 50 de lei, nu? Da. Asta e cu viitorul. Asta au fost întrebările mele. 10 au fost. Nu. E din nou Emma. Scurte, nu? Păi ele au fost așa, cu potențial, dar le-ai scurtat tu, adică ai preferat să fie... Bine, podcastul ăsta nu e să răspund eu. Ba, nu, asta a fost chiar ca să răspunzi tu. Păi nu, în sensul că nu sunt invitatul podcastului în mod general, eu doar îl fac. Drept urmare, da. Deci, drept urmare, aceasta este ultima mea intervenție, trebuie să vorbim. De ce? Păi, mă mai inviți și altă dată? Pe ce să nu te invit? Să vorbim despre ce? Bă, câte subiecte avem de vorbit, nu știu pregătite. Vreau să-mi spun acum 3 subiecte rapid despre care să vorbim? E ok. De ce nu-ți plac mașinile? Mie? Da. Nu-mi plac mașini multe. Deci, Îmi plac mașinile, îmi plac mașinile. să ai 4 mașini mi se pare inutil. Da, nu e inutil. E o colecție. De exemplu. Bun. Și ce mai dubios în viitor? Că o să fie suficient de multe meserii care să dispară. Asta da, e... Și știi ce mi se pare și mai dubios? Bă, că nu anunță nimeni pe oamenii. Că ce? Nu anunță nimeni pe oamenii. Bine, este o discuție mult mai amplă aici, pentru că oamenii cei mai probabil or să ajungă la la international income, guaranteed income, cum se întâmplă în alte țări. Și romaj mai mare. Probabil Da, că așa, asta e viitorul. Pentru cât timp? Adică dacă mă rămâne la job la 30 de ani fără jobul respectiv. Nu o să fie chiar așa. Why not? Pentru că deja meseriile la noi sunt într-un declin destul de puternic. Adică nu mai învață. Eu nu vorbesc, scuze-mă, eu nu vorbesc de... Pe ce meserie la 30 de ani acum? Șofer de Uber, care toată lumea în pandemie s-a reprofilat în șofer de Uber. O foarte mare parte din... din... Asta nu o să dispară mâine, pentru că oamenii încă nu au încredere în mașinile. În 5 ani. Dau scris. Începe să dispară, între 5 și 10 ani a dispărut complet. Este planul Mercedes anunțat, este planul lui Elon Musk anunțat, Volkswagen a anunțat chestia asta. It's there. Și că este un site în care bagi ce job ai și spune dacă... Da, șofer de Uber nu este o meserie în sine. Bă, cum să nu fie? Că e ca taximetri, ok, taximetristul. Sunt oameni că taximetriștii sunt oameni de carieră. Da, nu știu, e... Și că e filmul ăla pe net care cu domnul ăla care spală cu mopul și trece un robot ăla care curăță? Știi filmulețul? Deci este un domn care dă cu mopul efectiv săracul într-un mall și vine un roboțel de la automat care trece așa pe lângă el și curăță inclusiv în jurul lui și se duce mai departe, știi? Și omul stă așa cu bățul în mână și se uită și pe un căut ăla, știi? He just watch his job go away. Păi da. Adică așa o să ne izbească. De asta zic, oamenii ăștia, ok, poate nu acum, nu e momentul în clipa asta, dar cred că ar trebui cumva Uniunea Europeană, I don't know who, băi, să-i pregătească un pic, pentru că omul ăla, dacă tu îl va lovi brusc, da, se reprofilează să facă ce? Păi sunt cursuri de carier switch. Nu sunt atât de... Unde în România cursuri de carier switch? Se duce domnul ăla care face ubereală sau care face... care spală pe jos, se duce să facă ce cursuri de carier switch? Nu știu, poate să angajeze la retail. No. Concluzia este că dați-vă copiii la școală și puteți să învețe cât mai multe lucruri ca să poată să facă... Neapărat să învețe cât mai multe lucruri astfel încât să poată să știe să facă multe meserii, însă dacă înveți cât mai multe lucruri, ai capacitatea mentală de a acumula rapid informații, ceea ce înseamnă că dacă vrei să schimbi ceva de mâine în jobul tău, poți să faci mai rapid decât alții. Ai un avantaj... De fapt, învățați să fie ușor adaptabil. Asta e important. Good. Și să nu ia totul ca pe o dramă, pentru că, până la urmă, mai important este să privești lucrul ăsta ca pe un switch, nu ca pe un dead end. Că mulți o să primească ca pe un dead end. Și atunci de acolo cred că ar veni problema. Dacă îl vezi ca pe un switch, atunci te gândești, băi, ok, fac switch către ce? Și atunci apar probabil în variante. Da.
Și asta o vedem și la, nu știu dacă, dar cred că și actorii de la Hollywood sunt un good learning, știi? Pentru că dacă te uiți la ei câte eșecuri au, știi? Până când ajung să aibă the role of their life. Da, toată lumea așa, dar antreprenori. Și antreprenorii, da. Dar noi în România, iarăși avem o problemă. Ca și mentalitate, cred. În America, toată lumea visează să fie antreprenor și ia pe aia drept exemple, știi? La noi, eu când zic majoritatea, mă refer la Mass population? La mass population, cumva. Prima oară, de la că a avut combinația, a făcut el ceva. Știi? A avut el o combinație și a făcut-o. Da, sunt și mulți care au avut combinație și au făcut-o. Păi da, sunt și mulți care au făcut-o pe barba lor și s-au riscat. Și au riscat banii familiei și au riscat... A zis Dorian Popa, o chestie mișto. Da, eu sunt fan Dorian Popa. Recunosc în fața națiunii că sunt fan Dorian Popa și îl urmăresc în fiecare dimineață pe John. A zis Dorian Popa o chestie foarte mișto. Așa, prin toate nebuniile lui și tot circul pe care îl face. Cred că a zis-o la interviu cu Shelly. Nu știu dacă a fost pe TV, dar sigur a fost în bucata care e pe net. Și este în felul următor. Prefer dacă am, nu știu, 20 de lei, să mă duc să zic nevestei acasă, în seara asta mâncăm ceapă cu pâine. Noi am încercat să fim șmecheri și n-a reușit. Decât să mă complac în ceva ce nu-mi place să fac. Mi se pare foarte mișto ca mentalitate. Chiar mi se pare foarte, foarte mișto ca mentalitate. Ok, trebuie să oprești un anumit moment în viață, nu poți mereu, dar e tare ca și mentalitate și ca și drive. Să zic așa. Nu comentez. Ok, mișto de un pic. Nu vreau să comentez. De ce? Vreau să comentez pe acest subiect. Vrei să vin acasă și să zic? Cred că mai multe șanse am eu să vin acasă să zic că la noi în familie eu sunt aia care investește banii familiei în business-uri cu vise multe. Da. Bine. Asta e tot? Ducem copilul la culcare. Ducem copilul la culcare că este... Bine, e 10 fără 10, mai rezistă un pic. Mai rezistă, dar ora lor de culcare undeva la 9 și deci au depășit-o puțin. Sunt destul de cuminți, probabil, poate că avem șanse de culcare pe. Da, de facem curat aici că e haos. Că am mutat toate astea ca să stăm cum trebuie. Super. Bine. Asta e. We did this also. So, acum ai tot așa, vă rog să-l lăudați pe el de data asta, să spuneți cât de frumos. Bye.